Salutare și bine v-am găsit la primul meu filmuleț din noua mea serie pe canal, în care voi vorbi despre codare. Am ales să fac această nouă serie în care o să încerc să vorbesc despre elemente de bază din codare în HTML, CSS și JavaScript, pentru că în ziua de azi codarea se folosește cam la toate lucrurile legate de PC-uri, calculatoare și putem crea pagini web, aplicații software și jocuri. Și am zis că o să fie o nouă serie interesantă. În primul rând o să aveți nevoie de un PC sau un Mac și puțină răbdare și atenție. Și o să încep cu codarea în HTML și niște elemente de bază, cum să creăm o pagină web. Pentru asta o să avem nevoie să învățăm să scriem HTML. HTML ține pentru Hypertext Markup Language, care este un limbaj de programare ce ne ajută la crearea paginilor web, dând instrucțiuni browserului. Putem folosi HTML pentru a adăuga text și imagini unei pagini web. O pagină web se mai numește și document, ce este formată din elemente HTML. Aceste elemente sunt create din părți mici de cod, numite și taguri, ca să vă arăt exact despre ce vorbesc. O să aveți nevoie să deschideți un folder. Eu am aici un coding. O să trebuiască să creați un mic text document sau notepad, nu prea contează. Să-l denumesc learn și o să intrăm în el. Ok. Și vă arăt acest tag. Pentru acesta se numește un tag. Tagurile aproape mereu vin în perechi și înconjoară fiecare bucată de conținut din pagină. Fiecare tag conține o instrucțiune pentru browserul web, spunându-i cum să arate elementul pe ecran. De aceea, HTML se numește Markup Language sau limbaj de marcare. Folosim tagurile pentru a marca fiecare bucată de conținut împreună cu o instrucțiune pentru browserul nostru. Fiecare tag este format dintr-o bucată de cod înconjurată de angle brackets sau parantezele în unghi. Astfel, în parantezele în unghi reprezintă tagul pentru paragraf, iar acest tag de paragraf este tagul de deschidere, pentru că așa se numește primul tag, iar cel de-al doilea va fi un tag de închidere. Diferența dintre acestea este de un slash și o să vă exemplific. Avem tagul de deschidere aici. O să punem un conținut gen learning it's fun și nu este tot timpul, dar și acum o să adăugăm un tag de închidere în care am adăugat un slash. Deci, acum browserul meu o să știe că paragraful meu a început din spatele tagului de deschidere și o să termine înaintea tagului de închidere. Pentru a crea o pagină web trebuie să creezi un fișier HTML într-un program de editare text. Nu prea contează, poate să fie Notepad, text document. Browserul o să aibă nevoie ca tagurile să fie poziționate într-o anumită ordine pentru a putea citi corect codul, pentru a afișa corect textul în pagina web când o să fie creată. Așa că să trecem la treabă. O să șterg acum ce am scris. Acesta a fost doar un exemplu de taguri și cum să-l folosim. Și haideți să începem să creăm o pagină web. În primul rând, o să scriem
să deschidem paranteza unghi și o să scrie denumirea documentului sau, mă rog, o să o numesc ABC HTML. Trebuie să scriem primul cuvânt în litere mari, urmat de HTML. Acesta nu va intra în interiorul paginii web, ci va ajuta browserul să știe ce versiune de HTML vom folosi. Nu trebuie închis, rămâne așa. Urmat de HTML pentru a menționa browserul o să știe ce cod o să folosim pentru pagina aceasta. Astfel, o să avem nevoie de head. În interiorul lui va fi afișat textul ce nu va fi arătat în body, precum titlul. La fel, aici putem să adăugăm și instrucțiuni ce vor fi aplicate la toată pagina. Și o să adăugăm head. După care putem să adăugăm următorul tag, ce o să fie title. Acest tag va intra în tagul head, unde conținutul va fi titlul paginii când o să-l deschidem în browser și de aceea o să-l numesc my page, probabil. Începem title, închidem. Următoare my page. Punct. Acest tag trebuie închis, așa că o să deschidem iar. O să scriem iar tagul, bineînțeles, cu slash-ul în interior. Și acum o să avem acest my page, o să fie denumirea paginii când o să deschidem în browser. Urmată de head, pentru că o să închidem tagul head. Ok. Și acum o să avem nevoie de body și conținutul paginii. O să deschidem următorul tag, care este body. Body. Și în interiorul acestuia putem să adăugăm paragraf, care, bineînțeles, o să fie ceea ce ne interesează în conținutul paginii, dacă vrem să scriem ceva pentru a publica ceva. I learned this. Am scris aici. Să spunem că am terminat paragraful. Am uitat să deschid tagul de paragraf. Foarte important, de-aia v-am spus, atenție. Un pic cam ciudat pentru că nu am făcut lucrul ăsta. Nu am înregistrat și scris în același timp. Închidem paragraful și o să închidem acum și body-ul, pentru că am terminat nu mai am nimic de scris în interiorul paginii. O să închidem body, după care o să închidem HTML, la fel, și cu asta am terminat prima parte. Acum rămâne să salvăm. Și o să trebuiască să-l salvăm ca HTML. Că, bineînțeles, n-am scris bine. Și putem închide. După cum vedeți, l-am aici. Folderul este Learn. O să-l deschid și o să trebuiască să deschidă ca o pagină web. Se numește My Page pentru că așa am cerut eu denumirea. I learned this. Încă o dată title My Page. Acesta este My Page. Și I learned this este paragraful care am vrut să ni se afișeze.
Și acesta este începutul și acesta o să fie și finalul primei părți din codarea în HTML. Îmi vine un pic greu să și vorbesc și scriu în același timp, să mă concentrez la două chestii, dar sper că pe viitor o să fiu mai ok. O să mai învățăm multe alte chestii din HTML, acesta este doar începutul și o să încercăm pe viitor o să adăugăm poze, culori și multe alte chestii interesante paginii noastre web. De aceea, dacă v-a plăcut, sper că o să primesc și eu un like, poate și un subscribe și să ne auzim cu bine data viitoare. Vă mulțumesc, salutare!